Eu una nu știu dacă aș putea să supraviețuiesc 72 de zile în pustietate la minus 30 de grade și sunt tare curioasă după ce vizionați acest videoclip dacă voi ați putea sau nu. Și nu aveți mâncare. Trebuie să o procurați singuri. Salutare, fan Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, e bine, eu sunt Ceci și astăzi vorbim despre o prăbușire a unui avion. Cred că una care m-a impresionat foarte tare și m-a și traumatizat în același timp. Așa că spunând acest lucru, vă rog frumos, spuneți mâncarea aia deoparte, nu se merită. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Astăzi vorbim despre o echipă de rugby care a luat un avion ca să se ducă să joace un meci în Chile. Probabil v-ați dat seama după titlu și după introducerea acestui videoclip că acești oameni au fost nevoiți să mănânce din propria lor familie. Da, mă refer la membrii familiei. Am vorbit foarte mult pe acest canal despre oameni care mănâncă alți oameni, dar cred că ăsta este singurul episod în care eu nu pot să învinovățesc vinovații. Ne ducem pe 13 octombrie 1972, avem acest avion care avea să zboare din Uruguay către Chile. Înăuntru erau 45 de pasageri. 5 dintre ei erau membri ai staffului, da, stewardese și piloții. 19 dintre ei făceau parte din această echipă de rugby și efectiv vorbim despre băieți cu vârste între 19 și 25 de ani și restul de oameni erau efectiv membri ai familiei, mamă, soră, verișori, prieteni. Ca ei să ajungă până în Chile aveau să treacă prin munții Anzi. Singura problemă era că vremea nu era în favoarea lor, însă pilotul tot a decis să zboare în acea după-amiază. Când pilotul a comunicat cu controlul traficului aerian, i s-a dat ok-ul să aterizeze. Singura problemă era că erau nori în jurul lor și nu și-au dat seama că ei nu erau atât de aproape de pista de aterizare. În schimb, erau în mijlocul munților Anzi și în momentul în care au ieșit din acești nori, în jurul lor vedeau numai munți acoperiți cu zăpadă. Era efectiv numai alb în jurul lor și ăla era momentul în care ei au realizat că trebuie să iasă de acolo, să ducă în sus ca să reușească să iasă din munți. Doar că în momentul în care au încercat să se înalțe la loc, s-au izbit cu aripa dreaptă de un vârf de munte și s-a dus frumos în spate și a luat și coada avionului cu ea. Cu această coadă a avionului au dispărut și 5 oameni care nu au supraviețuit nici măcar o singură secundă. Printre ei se aflau navigatorul, un însoțitor de zbor și cei dintre pasagerii avionului. Toți cei 5 au fost propulsați în aer și nu avem să auzim de ei decât peste ceva timp. Când încă se prăbușeau, cealaltă aripă a avionului a lovit un alt munte și ăsta este punctul în care a luat în spate unul din motoarele principale a avionului și acest avion a fost lăsat efectiv doar cu corpul lui. Nu mai era nicio aripă, nu era motorul principal, efectiv era această bucată de avion care arăta ca o săgeată. Oamenii mei așteptau să se lovească de un alt munte și deja și-au făcut crucile, dar în schimb în loc să se lovească de un alt munte, s-au lovit de un fel de vale a unui munte și s-au dus în jos ca o sanie la 3500 de metri altitudine. Acești munți erau localizați între Chile și Argentina și în momentul în care s-au oprit de tot pe loc, 12 oameni deja nu mai respirau. Deci, din prima cum au ajuns, deja erau doar 33 de supraviețuitori din 45. Din primul moment, 2 dintre supraviețuitori, numele lor era Roberto și Gustavo, cei doi erau studenți la medicină. Erau studenți în anul 1, deci aveau efectiv basic skills și atât. Au încercat din răsputeri să-i ajute pe cei grav răniți și când vă zic grav răniți, mă refer la modul cel mai serios. Mulți dintre ei au fost catapultați dintr-o parte în alta. Mulți dintre ei erau sub scaune de avion, mormane de scaune care au fost mișcate din loc. Alții aveau bare de metal în corp și bineînțeles că foarte mulți aveau extrem de multe fracturi. Nu o să vă trec prin fiecare pasager în parte, dar îl avem pe Marcelo, 25 de ani, el era capitanul de rugby și el din prima s-a și autonomit capitanul acestei situații. El încerca să gestioneze fiecare lucru în parte, era liderul acestei echipe. Și din cei răniți avem în felul următor Nando, care era acest băiat tot la fel din echipa de rugby. El a fost la fel catapultat în fața avionului și era strivit. Nimeni nu credea că o să supraviețuiască. Sincer, sora lui, care la fel era strivită între două scaune și mama lor, care nu avea nicio șansă de supraviețuire, a murit și ea la scurt timp după prăbușire. Un alt pasager, numele lui era Rafael. El a fost lovit atât de tare și și-a prins unul dintre picioare între două scaune, încât carnea de pe gamba lui a fost ruptă și efectiv s-a înfășurat singură în jurul tibiei. Un alt pasager, numele lui era Enrique. Enrique al nostru s-a ridicat în picioare și din stomacul lui ieșea această bară de metal. Moment în care Gustavo s-a uitat la el, i-a atras privirea pentru 2 secunde și a smuls această bară de metal din stomac și cu această bară au ieșit și câteva
organe. Omul meu, Enrique, foarte curajos, a luat aceste organe, le-a îndesat înapoi în corp și a înfășurat în jurul lui un tricou și a încercat să ajute restul supraviețuitorilor, a încercat să ajute răniții ca să fie cât mai mulți supraviețuitori, ca să nu mai fie alții care sunt lăsați fără suflare. Copilotul avionului se afla încă în față, încă era în viață, doar că era strivit, efectiv, scaunul lui a ajuns în bord și era strivit între bord și scaun și era conștient că nu avea să supraviețuiască, așa că s-a uitat la restul, le-a cerut niște apă și avea și un pistol care era puțin mai încolo, nu avea cum să ajungă la el, așa că oamenii mei ce au făcut, au luat niște zăpadă, au topit-o, i-au dat-o acestui copilot să bea, însă au refuzat să-i dea acest pistol. Trebuie să înțelegeți că oamenii gemeau în continuare, urlau în continuare, foarte mulți erau grav răniți, nu aveau destul de multe resurse, nu aveau nici măcar haine groase, majoritatea valizelor cu hainele groase, cu tot ceea ce aveau nevoie, erau în coada avionului, care coada avionului, țineți minte, e dusă, departe, nu știm unde este momentan. Problema cea mai mare este că a venit noaptea și singurul loc unde ei se puteau adăposti era înăuntrul acestui avion. Să vă spun așa mai pe scurt, noaptea se ajungea la minus 30 de grade, minus 30 de grade pe timpul zilei, maxim se ajungea la 5 grade, maxim. Eu dăr de frig la 23 de grade, nu știu cum să vă zic. Ei s-au prăbușit în jurul serii și nu prea au avut timp să se reculeagă, să vadă ce resurse au, să înțeleagă ce se întâmplă în jurul lui, pur și simplu au încercat să panseze cât de mulți răniți și să salveze cât de mulți pot ei. Așa că seara s-au adăpostit înăuntrul avionului, au luat câteva valize pe care le-au găsit, au făcut un fel de perete și oamenii mei s-au pus unii peste alții încercând să doarmă. Zic încercând, pentru că în jurul lor, pe lângă faptul că oamenii nu au reușit să scoată oamenii care nu au supraviețuit afară, efectiv erau înconjurați de oameni decedați. Pe lângă lucrul ăsta erau oamenii care urlau. Unul din pasageri era o femeie pe nume Grațiela, iar Grațiela noastră era prinsă sub mai multe scaune. Scaunele erau unele peste altele și Grațiela era prinsă sub scaune și ambele picioare îi erau rupte. Nu putea să fie scoasă de acolo, au încercat oamenii mei, dar au eșuat și toată noaptea au trebuit să stea, să încerce să doarmă, nemâncați, nebăuți. Printre cadavre auzeau cum Grațiela plânge toată noaptea și cum îi învinovățesc că nu vor să o scoată de acolo și că vor să o omoare. Toată noaptea au auzit-o cum plânge, până la dimineață Grațiela s-a oprit din plâns și au crezut că a decedat. A doua zi, 14 octombrie, v-am zis, pe 13 octombrie 1972 s-a întâmplat asta, da. 14 octombrie, a doua zi, oamenii mei au ieșit afară, au avut mai multă lumină, era relativ puțin mai cald și puteau sta în afara avionului. Ei au încercat să evalueze situația în care se aflau și efectiv în jurul lor era numai și numai alb, numai zăpadă, numai munți, singurul lucru din jurul lor erau ei, era nimic. Nu era o frunză, nu era un animal, nu era nimic și au început să scoată din decedați afară și ăsta este punctul în care ei realizează că alți 4 decedaseră peste noapte și Grațiela, care era sub scaune, au scos-o de acolo crezând că nu mai respiră, moment în care Grațiela se mișcă și cam ăla era momentul în care ea a decedat. Deci n-a decedat peste noapte, a decedat la dimineață și în total erau alți 5 oameni care au decedat. Suntem la 28 de supraviețuitori. Încercau să elibereze din acest avion cât de mult puteau și să îl facă cât mai călduros, să spunem așa, să îl facă un fel de mini adăpost ca să poată supraviețui pentru următoarele zile și erau ferm convinși că oamenii îi caută ca să îi salveze. Și în 1970 trebuie să aibă un fel de stație de radio în acel avion, trebuie să ajungă să comunice cu cineva. Singura problemă, acel avion avea radio, doar că nu aveau baterii. Bateriile unde erau? La coada avionului, care din nou nu știm unde este momentan. Până să ajungem înapoi la radio, oamenii mei au reușit să facă un inventar cu ce mâncare aveau în acel avion. Aveau așa, o cutie de alune, 3 borcane de gem, 3 sticle de vin, aveau 8 inițial, doar că 5 au fost băute cu o seară înainte ca să reușească să se încălzească, alte 3 sticle de alcool și foarte multe dulciuri, ciocolate, bomboane, tot felul și pe lângă asta 2 conserve de midi. Toată această mâncare, mult spus mâncare că sunt efectiv dulciuri și băutură, trebuiau împărțite la 28 de oameni în mod egal ca să supraviețuiască pentru cine știe câte zile. În a doua zi au supraviețuit fiecare cu câte un pătrățel de ciocolată și un dop de sticlă cu vin, un șat de vin. Ei aveau foarte multe speranțe că vor fi salvați imediat și încercau să se acomodeze să supraviețuiască pentru câteva zile până vor fi salvați, nu? S-au împărțit în aceste grupări, erau doctorii, să spunem așa, care aveau grijă de cei răniți, erau cei care căutau zăpadă curată, pentru că era destul de greu
greu în punctul ăsta să ajungi la zăpadă curată de la tot acest impact, de la toată mizeria care era pe jos, de la oamenii care și-au făcut nevoile în zăpadă. Se duceau, căutau zăpadă curată și erau cei care aveau responsabilitatea de a topi această zăpadă în soare și să o dea înapoi oamenilor ca să bea. Măcar aveau apă, ok? Măcar aveau apă. Suntem în a treia zi și ăsta este punctul în care oamenii mei văd avioane care zboară pe deasupra lor. Avioane care parcă i-au văzut și într-o scurtă perioadă de timp vor fi salvați. Erau atât de entuziasmați încât au început să râdă, să danseze, au deschis o sticlă de vin pe care au băut-o pe loc ca să sărbătorească și ce să vedeți, mai trece încă o zi întreagă și oamenii mei încă nu au fost salvați. Acele avioane erau la o distanță atât de mare încât tot ceea ce puteau vedea jos era alb complet și oamenii mei, dacă erau să fie văzuți, se vedeau ca și cum erau niște furnici. Și faptul că avionul era la fel de alb ca zăpada nu i ajuta absolut deloc. Suntem în a patra zi și câțiva dintre pasageri au plecat încercând să găsească salvare, încercând să se urce pe munte și să vadă ce este în jurul lor, dar nicio șansă, s-au întors înapoi fără pic de speranță. 8 zile mai târziu, hrana lor s-a dus. Nu mai au mâncare, nu mai au nicio ciocolată, tot ceea ce au sunt țigări. Aveau foarte multe țigări, am menționat, nu. Fumau în continuu ca niște turci. Între timp, un alt pasager și-a dat duhul, sora lui Nando, care era strivită, și am ajuns la 27 de supraviețuitori. Iar Nando, cel care era propulsat în fața avionului, cel care nu credea nimeni că o să supraviețuiască, a supraviețuit și el a ajuns să fie eroul acestei povești. El era foarte, foarte determinat, chiar dacă sora lui a decedat, chiar dacă mama lui a decedat în acea prăbușire, el era extrem, extrem de determinat ca să reușească să supraviețuiască pentru foarte mult timp. El a trebuit să le spună tuturor cum cu siguranță oamenii mei nu îi vor găsi prea curând și va trebui să găsească o cale de scăpare singur, va trebui să străbată munții și cel mai probabil să găsească hrană. Hrană pe care nu prea aveau cum să o găsească în jurul lor pentru că era efectiv pustietate printre munții anzi, n-am auzit în viața mea de ei, vă zic sincer, până la cazul ăsta, dar dacă aveau să străbată munții, nu aveau cum să meargă atâția kilometri fără mâncare și oamenii deja începeau să ciușotească cum cu siguranță vor fi nevoiți să mănânce din cei decedați. Cei decedați care erau prezervați foarte bine de această vreme rece. Minus 30 de grade, oameni buni. Oamenii mei deja au început să se împartă în două tabere. Cei care știau clar că vor fi salvați, care așteptau salvarea din moment în moment, aveau speranța în suflet, și cei care știau că nu vor ieși de acolo fără să își piardă inocența și a mânca oameni ca să supraviețuiască, fără să trebuiască să străbată kilometri întregi, să se urce pe munți, fără niciun pic de resursă, nici măcar șosete nu aveau. Șosete groase ca să poată să se urce pe acești munți. Această tabără a celor care știau că vor trebui să supraviețuiască pe propria răspundere erau Nando, Gustavo și Roberto. Iar asta era ziua 8 în care Roberto a spus cu gura mare ceea ce foarte mulți oameni șoteau, ceea ce foarte mulți oameni se gândeau, dar nimeni nu avea tupeu să o spună. Și aia era că ei erau nevoiți să ajungă să-i taie pe cei decedați ca să poată supraviețui. Au început să se certe. Sunt creștini, este complet imoral să facă lucrul ăsta, este complet imoral să tai alți oameni, dar efectiv se certau foarte mulți. Câțiva dintre ei spuneau că, hei, sufletul lor deja a ajuns în rai, ei practic ne ajută cu corpul lor ca să supraviețuim în continuare și să scăpăm de aici. Alții spuneau, nu putem să facem lucrul ăsta, trebuie să îi îngropăm. În sfârșit au ajuns la concluzia că oamenii în trecut au mâncat din trupul lui Isus ca să nu moară de foame și practic au văzut acest sacrificiu ca fiind un sacrificiu cu bună credință. Știau clar că nu aveau de ales, așa că Roberto, Gustavo și alți doi și-au luat această povară pe suflet să se ducă la cei care erau decedați. Efectiv aveau un morman de oameni pe care i-au scos din avion, să se ducă la ei, să îi ducă departe de ochii celorlalți, ca nu cumva să știe cine urmează să fie tăiat, să taie din ei și efectiv să îi aducă înapoi la avion ca să-i hrănească pe restul. Trebuie să înțelegeți că ei îi și duceau departe de ochii lor, pe lângă faptul că nu voiau ca ei să vadă cum acești oameni sunt tăiați în bucăți, ei voiau nici să nu știe cine sunt, pentru că aceștia erau membrii ai familiei. Toți oamenii aia, toți cei 40 de pasageri inițial se cunoșteau între ei. Prima bucată de carne pe care au tăiat-o era din fundul unei persoane și l-au tăiat în 20 de bucăți pe care le-au pus frumos pe acoperișul avionului ca să fie uscate de soare, ca să poată fi mâncate mai ok, să nu le mănânce chiar crude, și au îndrumat restul pasagerilor să mănânce. Inițial au fost puțin cam sceptici, dar într-un final nu au avut de ales și uite așa, fiecare rând pe rând se ducea frumos pe acoperiș, tăia câte o bucățică de carne și să mănânce. Zilele trec și reușesc să conecteze o parte din radio, nu ca să comunice cu oamenii, dar să audă ce se întâmplă, ce se dă la știri mai pe scurt, și oamenii mei aud la radio cum în ziua 11 căutarea pentru supraviețuitorii de la această prăbușire a fost amânată până când vremea va fi
fi mai ok, pentru că în punctul ăsta începea să ningă, începea să fie din ce în ce mai frig. Suntem în ziua 17, ziua care mie mi-a rupt sufletul efectiv. Avem 27 de pasageri, mâncare și o speranță în suflet. Este seară și toți s-au pus frumos în mijlocul avionului, încercând să mai reziste încă o noapte. Problema este că acest avion începe să tremure și uite așa sunt loviți de o avalanșă. Tot avionul s-a umplut de zăpadă, îngropând de vii foarte mulți dintre supraviețuitori și alți 8 oameni au decedat în ziua 17 încercând să se dezgroape unii pe alții. Am rămas cu 19 supraviețuitori care au fost ținuți în acest avion, îngropați în zăpadă 3 zile la rând. Au reușit să facă o gaură în acoperișul avionului cu o brichetă și problema cea mai mare era că sursa lor de mâncare era în afara avionului. Ei nu puteau să pășească în afara avionului, așa că au fost nevoiți să mănânce din cei care au decedat în acea noapte, cei care se aflau efectiv lângă ei, îngropați în zăpadă fără suflare. După 3 zile au reușit să găsească o cale de scăpare și să iasă din acest avion, să scoată toată zăpada dinăuntru, dar au lăsat câțiva dintre decedați acolo în caz de o altă avalanșă ca să aibă ce mânca. Cam asta este perioada în care oamenii mei au început să caute o cale de scăpare și să se pregătească pentru o expediție. Îl avem pe Nando, Roberto și încă alți 2 supraviețuitori. Ei erau cei care au început să mănânce cel mai mult dintre toți ca să aibă cea mai multă forță și efectiv să se odihnească foarte mult, să se liniștească foarte mult ca să prindă cât mai multă forță ca să plece în această expediție, pentru că erau siguri 100% că aveau să plece pentru câteva zile bune. Nu aveau foarte multe haine groase, dar aveau ghetele de rugby și v-am mai spus, nu aveau șosete groase, așa că au trebuit să procure niște șosete groase din grăsimea uscată de pe coatele decedaților. Ziua 34. Cei 4 au plecat la 7 dimineața cu speranță în suflet și s-au întors 3 ore mai târziu pentru că nu aveau cum să supraviețuiască mergând pe muntele ăla. Trebuiau să se odihnească câteva zile în plus, trebuiau să procure cât mai multă mâncare și pe lângă treaba asta mai și începuse să ningă, așa că așteptau să se domolească puțin vremea. Ziua 36, din cei 4 au rămas doar 3, unul dintre ei nu mai putea să meargă, era efectiv foarte, foarte rănit și au plecat din nou către această expediție. Au reușit să meargă câțiva kilometri buni și au găsit în final coada avionului. Înăuntru se aflau cei 5 decedați, dar pe lângă lucrul ăsta au găsit haine groase, șosete groase, mâncare, bine, erau mai mult dulciuri și chipsuri, dar hei, mâncare și foarte multă băutură și cartușe de țigări. S-au bucurat la țigări foarte mult, vă dați seama. Au reușit să-și facă un culcuș în coada avionului și au stat acolo încă câteva zile până au reușit să se întoarcă înapoi la restul și să împartă din țigări. Ne apropiem de ziua 60 și cam rămânem fără mâncare, rămânem fără carne. Au mâncat efectiv tot ce se putea din toți cei care erau decedați, inclusiv părțile intime. Ziua 60, 5 dimineața, oamenii mei nu mai suportau absolut deloc. Nando, Roberto și încă un băiat, numele lui este Tintin. Gata, plecăm, șosete groase, ghete, cât mai multe haine groase pe ei, aveau șosete cu ultimele bucățele de carne pe care le aveau, nu mai aveau cum să stea acolo absolut deloc, nu mai aveau resurse de mâncare absolut deloc și au plecat frumos pe munte. S-au urcat pe munte timp de 3 zile, au trebuit să doarmă afară în frig pe munte, își căutau câte un adăpost și au reușit să supraviețuiască și au ajuns în vârful muntelui. Când au ajuns în vârful muntelui, se uitau în jurul lor și realizează că mult mai încolo sunt 2 munți care nu au zăpadă pe vârf. Ei știau clar că acolo trebuiau să ajungă. Tintin s-a întors înapoi la ceilalți supraviețuitori ca să ducă restul de mâncare pe care l-aveau. Nando și Roberto au spus că vor putea supraviețui până ajung la cei munți în speranța că vor găsi civilizație. Mai trec câteva zile în punctul ăsta, trebuie să înțelegeți, oamenii mei erau afară în această expediție timp de 10 zile, afară în frig, afară fără niciun pic de adăpost. Au reușit să meargă atâtea zile la rând până au ajuns la un râu. Ăla a fost momentul în care Roberto a văzut iarbă pe jos, a început să audă păsărelele cum ciripesc și a luat efectiv și a băgat pumnul în această iarbă și a băgat-o în gură, fericit că a găsit verdeață. La 70 de zile de stat în pustietate, fiind nevoiți să-și mănânce proprii membri ai familiei, reușesc să găsească civilizație. Au găsit acest râu, pe partea cealaltă a râului au găsit un om pe un cal. Nu prea se auzeau între ei pentru că acest râu era destul de lat, să spunem așa, și au trebuit să arunce un bilețel cu o piatră pe partea cealaltă ca să comunice între ei și cei 2 au fost salvați, au fost duși la spital și le-au luat oamenilor încă 6 zile ca să-i salveze pe restul din mijlocul munților. Într-un final erau 16 supraviețuitori în total și oamenii mei le-au pus o singură întrebare. Cum ați reușit să supraviețuiți atâtea zile, 2 luni de zile, jumătate, în pustietate? Și ce ați mâncat? Și nu erau
45 de pasageri, unde sunt restul? Foarte bună întrebare. Inițial, supraviețuitorii nici măcar nu au vrut să vorbească cu oamenii, credeau că vor fi umiliți în ultimul fel, credeau că vor fi duși la închisoare pentru că au mâncat din restul oamenilor, dar în schimb au fost primiți cu foarte multă compasiune și înțelegere și erau văzuți ca niște eroi. Nando, când a ajuns acasă, tatălui deja aruncase foarte multe lucruri, efectiv toate lucrurile lui, a surorii sale și a mamei sale, pentru că acest bărbat și-a pierdut soția, fiica și fiul, sau cel puțin așa credea. Pur și simplu nu i-a venit nimănui să creadă că toți acești oameni au fost lăsați acolo atâtea zile la rând, atâtea luni la rând și au supraviețuit. Au supraviețuit. Asta a fost povestea zborul forțelor aeriene uruguaiene 571. Toți cei 16 supraviețuitori, din câte am căutat și am găsit, încă mai trăiesc în ziua de astăzi. Foarte mulți au continuat să joace rugby, foarte mulți au scris cărți și sunt bine mersi. Sunt niște supraviețuitori care până în ziua de astăzi sunt văzuți ca niște eroi și personal sunt efectiv minunată de această poveste. Am fost intrigată de ea cu foarte mult timp în urmă. Știu că nu am vorbit de niște criminali în special, a fost pur și simplu povestea acestor supraviețuitori, dar mi s-a părut very nice for a change, să spunem așa. Trebuie să mai vorbim și despre alte lucruri, ok? Îmi pare rău, dar efectiv nu mai pot să dorm noaptea. Nu vă panicați că o să avem... Deci mie mi s-a văzut ăsta aici tot timpul. Eu nici n-am văzut. Anyhow, eu am fost foarte fascinată de acest caz și am făcut și un TikTok despre el. Am văzut și filmul pe Netflix, se numește Society of the Snow. Din câte am înțeles, mai este un alt film care a ieșit înaintea acestui film care se numește Alive. Am plâns la el, sincer a fost foarte, foarte emoționant. Recomand 100% să vă uitați. Și cam atât a fost acest caz. Sunt tare curioasă dacă știați deja de el și dacă știați deja de el și asta aici doar pentru mine. Vă mulțumesc din suflet. Sunteți cei mai tari oameni de pe această planetă. Eu am fost Ceci. Acesta a fost cazul prăbușirii din anul 1972, iar până trauma viitoare, stay safe. Deci mie nu vine să cred că ăsta s-a văzut aici, în tot videoclipul. Mai v-am zis mic, mi s-a uscat gâtul.